Fraților, bine v-am găsit, o nouă săptămână, dar aproape un sfârșit de aprilie și ne-am gândit să fim puțin atemporali astăzi, pentru că zilele sunt tot mai scurte, nopțile sunt tot mai lungi și finalul este aproape. Așa se spune din Frage de Pruncie, știm replica asta, că viața e scurtă și trebuie trăită intens. Ei bine, ne-am gândit să facem un remember în actualitatea lui 1986, avem un calendar editat atunci de editura Politică, iată-l, vestitul calendar, pentru cei care au 40-50 de ani, poate și mai bine, nu este o necunoscută, acest calendar remarcabil al acelei perioade, care se deschidea în 1986, Piața Scânteii, este editat aici unde ne aflăm și noi, cu imnul de stat al Republicii Socialiste România. Puțină lume îl mai cunoaște astăzi în integralitatea sa. Ne ridicam în picioare în clasele primare, la îndemnul tovarășei și cu mâinile lipite de pantaloni, mâinile ușor umede așa, buricele degetelor, parcă pusesem undeva mâinile pe sugativele alea, pe imprimantele alea. Stăteam drepți și cântam imnul național. Imnul de stat al Republicii Socialiste România. 3 culori cunosc pe lume, amintind un brav popor, cei viteaz cu vechi renume în luptă triumfător. Multe secole luptară străbunii noștri eroi, să trăim stăpâni în țară, ziditori ai lumii noi. Nu mai mi-amintesc de versurile astea. Aia cu 3 culori cunosc pe lume, aia știam, dar după aia cam ne opream. Și mai mult era. Cam 3 culori cunosc pe lume, aia începeam toți puternic și după aia o lăsam mai moale. Roșu, galben și albastru este al nostru tricolor, se înalță ca un astru gloriosul meu popor. Asta e strofa a 3-a. Muzica era de Ciprian Porumbescu. Suntem un popor în lume strâns, unit și muncitor, liber cu un nou renume și un țel cutezător. Azi partidul ne unește și pe plaiul românesc, socialismul se clădește prin elan muncitoresc. Pentru a patriei onoare, vrăjmași în luptă îi zdrobim, cu alte neamuri sub soare, demn în pace să trăim. Iar tu, Românie mândră, tot mereu să dăinuiești și în comunista eră ca o stea să strălucești. N-apucam până aici, pentru că se considera că tragem de timp. Orele erau prețioase în 1986, când ziua de 1 ianuarie a picat într-o zi de miercuri, ziua de 7 februarie, ziua tovarășei Elena Ceaușescu, într-o zi de vineri, 7 ianuarie ziua tovarășei, pardon. Ea masca pe undeva Sfântul Ion, pe 7 ianuarie era născută, într-o zi de marți. Neanicu pe 26 ianuarie, care a picat într-o duminică în 1986, a fost o sărbătoare. Și de altfel, dacă deschizi la 26 ianuarie, îl vezi pe tovarășul Nicolae Ceaușescu ca pe Dumnezeu. Iată-l. Neanicu era cu roșu data în calendar. 26 ianuarie, duminică. S-a născut tovarășul Nicolae Ceaușescu, secretar general al Partidului Comunist Român, președintele Republicii Socialiste România, comandant suprem al Forțelor Armate ale RS România, președinte al Forului Democrației și Unității Socialiste, al Frontului Democrației și Unității Socialiste în realitate. Dar erau și teme dintre astea pe care astăzi nu le mai găsești, de mare profunzime, cum s-au format mările și oceanele, cultura simeriană, fenomene astronomice în 1986 și iată dăm la un moment dat totuși peste o temă pe care ne-am fi dorit să o aprofundăm atunci, da, eram relativ mici și năuci, România socialistă în perspectiva anului 2000. Cine s-ar fi gândit că în anul 2000 Ion Iliescu va fi la putere, practic întregindu-și deja începutul celui de-al 3-lea mandat. E bine, haideți să vedem un pic cam cum arăta în viziunea socialismului românesc anul 2000.
Sintetizând marile realizări obținute de poporul nostru sub conducerea partidului în toate domeniile de activitate, Congresul al 13-lea al PCR a stabilit totodată orientările fundamentale ale dezvoltării economico-sociale a țării în următoarea etapă și în perspectiva anului 2000, mai erau 14 ani până atunci, corespunzător obiectivelor și direcțiilor cuprinse în programul de făurire a societății socialiste multilateral dezvoltate și de înaintare a României spre comunism. În anul 2000, a arătat tovarășul Nicolae Ceaușescu în raportul la Congresul al 13-lea al PCR, România va deveni o țară industrială agrară, multilateral dezvoltată, care va asigura condiții de viață conform cerințelor științifice pentru dezvoltarea sănătoasă, fizică și intelectuală a tuturor cetățenilor patriei noastre. Pe baza dezvoltării puternice a forțelor de producție, se vor perfecționa relațiile de producție și sociale. Vor dispărea o serie de deosebiri dintre munca fizică și intelectuală, se vor apropia mult condițiile de muncă din diferite sectoare de activitate ale societății. Vor dispărea multe dintre deosebirile de azi, dintre clase, dintre categoriile sociale, accentuându-se procesul de ștergere a deosebirilor de clasă și sociale, de omogenizarea societății socialiste românești, de formarea poporului unic, muncitor al României socialiste. Nu se înțelege nimic, nu era absolut nimic clar. Se vede foarte limpede aici că nu era decât o gargară dintre asta ieftină, nimeni nu-și putea imagina anul 2000 și nu ne sunt oferite niciun fel de amănunte, dovadă că eram la fel de îmbâxiți ideologic și intelectual ca și acum. Nici astăzi, dacă, de exemplu, domnii Ciolacu și Ciucă ar încerca să schițeze un program pentru 2050, n-ar putea să o facă mai bine decât au făcut-o predecesorii lor. Mai sunt aici niște fraze, asta era scrisă, tot ce v-am citit acum era scris cu litere îngroșate, bolduite, adică era ceva excepțional. Așa cum rezultă din această caracterizare de sinteză, strategia dezvoltării României în perspectiva anului 2000 cuprinde o arie deosebit de largă, mergând de la probleme de ordin economic la cele care le privesc pe om, garantându-i dezvoltarea multilaterală. În acest cadru de progres multilateral, industria se va afirma în continuare ca factor hotărâtor al făuririi unei economii moderne de înaltă eficiență, al valorificării superioare a întregului potențial material și uman al societății noastre. Ca urmare, se prevede ca producția industrială să ajungă la 2800-3200 de miliarde de lei. Se va accentua procesul de dezvoltare intensivă și calitativă a industriei, de creștere puternică a ramurilor care încorporează cele mai noi cuceriri ale științei și tehnologiei, metalurgia produselor speciale, chimia de sinteză fină și mic tonaj, electronica, microelectronica, mecanica de precizie, producția de mașini și utilaje de înaltă performanță și complexitate. Așa cum rezultă din raportul secretarului general al partidului, la sfârșitul secolului, industria românească se va ridica la un nou nivel calitativ și tehnic, produsele românești situându-se la nivelul celor mai bune produse realizate pe plan mondial, se vor generaliza automatizarea, cibernetizarea și robotizarea producției și a altor activități economico-sociale. Și în domeniul agriculturii, tovarăși, se vor înregistra noi progrese, ce se vor materializa în creșterea producției agricole de circa 2 ori, asigurându-se pe deplin necesitățile de consum ale populației, ale aprovizionării industriei cu materii prime, precum și alte cerințe ale economiei naționale. La sfârșitul următorilor 15 ani se prevede a se încheia practic procesul de organizare a teritoriului, de amenajare a solului și de irigare a tuturor suprafețelor cu condiții adecvate, în vederea potențialului productiv și folosirii eficiente a întregului fond funciar. Era epoca în care frazele erau lungi, interminabile și, sigur, fără căpătâi. Dar o lozincăraie care ne prinde bine. Pe data de 2 ianuarie, îl vedem aici pe tovarășul, tot pe roșu era, înconjurat de o liotă de
școlari, tovarășul lui Nicolae Ceaușescu, tovarășa Elena Ceaușescu, conducerii de partid și de stat, cu dragoste, prețuire și recunoștință, tradiționala urare a tinerei generații. La mulți ani pentru înflorirea patriei, pentru gloria poporului român, pentru pace și prietenie în lume. Incredibil, bă! Deci așa arăta perspectiva lui 1986 și a următorilor 15 ani, cum bine ni se spune acolo. N-aș putea să spun că s-a ales praful de ei, poate chiar mai mult decât atât, dar aveau să mai vină doar 3 ani. 3 ani, 4 ani, dacă includem aici, de la început 1986, 87, primele revolte deja pe la Brașov, 1988 și 1989, tot acest proiect pe minimum 15 ani avea să se surpe în mai puțin de 5 și să facă loc finalmente unei societăți pe care România nu mai imaginase din anii 20-30, înainte, practic, de începutul celui de-al doilea război mondial. Da? Deci o pauză dintre asta, totuși, de 70 de ani, aveam să ne întoarcem la lucrurile pe care noi nu le cunoscuserăm niciodată. Bun, o paranteză așadar binevenită în fața unei lumi sumbre, astăzi sinistre din toate punctele de vedere, dar mai are și ea totuși buchețelele ei de flori. De exemplu, președintele de astăzi al României, Klaus Werner Iohannis, întreprinde la această oră o vizită în îndepărtata Coreee de Sud, tocmai pentru că tot ce este departe devine și aproape, cu avionul de lux privat pe care deja îl cunoaștem și care pleacă de la Sibiu. Nu se mai obosește tovarășul președinte să plece din București. Avem și câteva imagini cu acest avion. Președintele efectuează așadar o vizită oficială în Coreea de Sud în această perioadă 22-24 aprilie, cu jetul cu care s-a mai plimbat, niște cheltuieli spectaculoase pentru o vizită liniară, fără identitate, tot așa, într-o desăvârșire a relațiilor diplomatice, economice și culturale de la capătul lumii. Noi să așteptăm vizita de peste vară, probabil, a președintelui României și a liotei sale de apropiați în Oceania. Australia, Noua Zeelandă, Fiji, poate o Samoa, o Tonga, un Vanuatu, ceva, pentru ca să se încheie aceste 2 mandate, într-adevăr, la capătul lumii și să ne transmită reporterițe speciale preferate ale domnului președinte, de la TVR și până la Digi24, din îndepărtata Oceanie, da, despre misiunea diplomatică a României pe pământ. Neanicu, uite, nici nu mai mi-amintesc dacă a ajuns vreodată până acolo. Era greu. Totuși în anii 70-80 să te duci până în Oceania, aveai de făcut o grămadă de escale, avioanele nu erau atât de dotate ca astăzi. Neanicu se ducea în Africa, unde se ajungea mai repede. Africa, o să râdeți, nu-i chiar la capătul lumii din această perspectivă. Citeam la un moment dat o știre care, sigur că ne-a îmbărbătat destinul în această săptămână, reacția președintelui american Joe Biden, tot o relație dintre asta lunară, vecină cu senilitatea, pronunțată recent, un discurs de ăsta de șemineu, când Joe Biden ar fi spus la un moment dat că unchiul său a fost mâncat de canibali în Papua Noua Guinee, o reacție pe care, iată, confrații noștri de la 16 Plus au etichetat-o prin perspectiva premierului din Papua Noua Guinee, omul nostru, finalmente, o să-l și vedem în aceste imagini, prim-ministru statului insular Papua Noua Guinee, se afirmă aici. Papua Noua Guinee nu este o insulă. Aș face totuși această precizare, chiar dacă, sigur, nu are niciun impact asupra colegilor noștri de la Digi24. Nu este o insulă, întrucât țara se învecinează cu Irianul de Vest, are chiar o frontieră
una dintre cele mai spectaculoase, dacă nu cea mai spectaculoasă frontieră existentă pe planetă, o frontieră totalmente nedefrișată, pe care poți să o treci într-o clandestinitate absolută, este granița dintre Indonezia și Papua Noua Guinee, care este fix la mijlocul insulei Irian, da? Exact în mijlocul acestei insule. În aceste condiții, ne pare rău, dar Papua Noua Guinee nu poate să fie insulă, pentru că ea are un vecin terestru și este vorba despre arhipelagul indonezian. Dar, mă rog, asta e altă discuție. Încă o dată e greu să iei un atlas geografic și să-l și deschizi unde trebuie. E bine, James Marape, premierul din Papua Noua Guinee, a avut o reacție de tip românesc, că de asta insistăm pe această știre. Papua Noua Guinee este asociată în lume cu populația sa de canibali din zonele pe care nu le-a călcat până acum niciodată nicio ființă umană normală. Există astfel de teritorii în Papua Noua Guinee, tot așa în partea de nord-vest a insulei, într-o zonă de nepătruns, acolo unde este această frontieră trasă cu linia, fix așa de dreaptă, cu Irianul de vest, care este un teritoriu indonezian. E bine, acolo, unde nimeni niciodată n-a călcat, se spune că ar locui și astăzi niște triburi de canibali de o ferocitate absolută, care ar fi contribuit de-a lungul istoriei la multe evenimente dintre astea sângeroase și ar fi mâncat o puzderie de europeni și de americani aventurieri care au ajuns în această țară greu călcată de oameni de-a lungul timpului. Practic, abia de prin secolul XVII, primii europeni au ajuns în zonă, nu se știe mare lucru despre... Deși istoria lor este mai veche, atenție, decât a Europei. Se spune că în aceste teritorii din Asia, Pacific și Oceania, populațiile trăiau acolo, populațiile autohtone, cu mult înaintea populației europene. Asta din studiile care s-au făcut, dar nu se cunoaște absolut nimic despre secole întregi, cum au reușit să supraviețuiască acești oameni. E bine, o reacție diplomatică serioasă a acestui tovarăș din Papua Noua Guinee, actualul premier al țării, James Marape, care îl invită totuși la puțină decență pe sangvinul Joe Biden, reamintindu-i că nici vorbă, unchiul său n-ar fi fost mâncat de canibal, ci că pur și simplu avionul său ar fi căzut în Pacific. Este vorba de Ambrose Finnegan, un personaj pe care istoria americană l-a reținut. Nu i s-a identificat niciodată cadavrul, desigur. Acesta s-ar fi prăbușit, spuneam, cu un avion de 4 persoane în zona pacifică, în largul Papua Noua Guinee, și ar fi fost probabil mâncat de rechini. Dar ulterior legenda spune că ar fi fost recuperate aceste corpuri ale soldaților americani și ar fi ajuns practic pe mâinile canibalilor din Papua care i-ar fi mâncat. De asemenea, istoria miliardarului Rockefeller spune același lucru, că unul dintre membrii familiei ar fi fost mâncat de viu, pus pur și simplu în oală și făcut ciorbă, tot în Papua Noua Guinee, o țară care seamănă izbitor cu România. În primul rând că este considerată strategic ca punctul cheie din Asia-Pacific și o bază mare americană este deschisă acolo. Toate țările din regiune, de la Japonia până la Australia și Noua Zeelandă și evident Statele Unite pe partea cealaltă a Pacificului, toate fac curte, o curte politică și economică a acestei regiuni, care este situată exact în zona de conflict teoretic dintre marile puteri. Așadar, multe baze de astea navale militare sunt în zonă și din punctul ăsta de vedere ne asemănăm cu ei, că și noi ne considerăm buricul pământului în zona asta europeano-turco, da, mediteraneano nord-africană, să zicem așa mai larg. Așa sunt și în Papua Noua Guinee, pe cum ne fac occidentalii pe noi țigani, hoți, bandiți și așa mai departe. Toată lumea, toată planeta are acest clișeu îndreptat spre Papua Noua Guinee. Nu neapărat colegii noștri de la Digi, că ăștia consideră că Papua Noua Guinee este o insulă. Cei care chiar se pricep un pic la geopolitică, țara este asociată, de când ne știm, cu acest termen de canibalism. Nici o altă țară din lume nu are parte
de un asemenea apelativ, tocmai pentru că, vă spuneam, în jungla din Papua Noua Guinee, acolo spre partea continentală cu Indonezia, nimeni niciodată n-a reușit să pătrundă și cele mai teribile și tenace legende vin și încolțesc din acea zonă. În orice caz, ne-a prins bine că Joe Biden a făcut referire la așa ceva. Adică când o vorbi și Nentu Claus despre Papua Noua Guinee cu amintiri din copilăria familiei sale de săsălăi, abia atunci vom învârti o filă și vom ajunge în 1987. Publicitate și revenim în direct. Ne-am întors în actualitatea noastră umbroasă, dar nu la umbra cocotierilor și a palmierilor cu măduvă comestibilă, cum se întâmplă în insulele Oceanului Indian, ci la Radu Mazăre, un personaj uitat de vreme, însă nu și de justiție. Radu Mazăre, a contestat decizia de respingere a liberării condiționate. Dacă decizia va fi respinsă definitiv, nu va mai putea să formuleze o cerere similară fostul primar din Constanța decât peste 9 luni, spune această știre news.ro. Asta după ce judecătoria sectorului 4 a respins la data de 17 aprilie, aproape o săptămână deja de atunci, cererea lui Mazăre de a fi pus în libertate. Iar în 18 aprilie s-a înregistrat contestația fostului edil, care va fi judecată la Sfântul Așteaptă de Tribunalul București. Nu există evident niciodată pentru așa ceva. Vă reamintesc că Radu Mazăre are de executat o pedeapsă de 9 ani de pușcărie, în urma contopirii a 2 pedepse definitive, una de 9 ani în dosarul retrocedărilor ilegale de terenuri și alta de 5 ani de pușcărie în dosarul Polaris. Am văzut recent și pe doamna Birceal, invitatea maestrului Sebi Zachman, la Prima News. Doamna Birceal mi-a mărturisit că de 4 ani n-a mai apărut la TV. Dar din alte motive decât Radu Mazăre. Și am discutat un pic cu dânsa despre Nozi B, despre Madagascar și despre perioada în care Ana Birceal se ocupa de Radu Mazăre. O perioadă, sigur, de duioase aducere aminte. Radu Mazăre avea afacere acolo alături de prietena lui, o Roxana, parcă, sau ceva de genul ăsta, dar nu neapărat în insula Madagascar, în insula propriu-zisă, ci undeva într-o insuliță, într-un atol, la nord-est de Madagascar, un paradis dintre ăsta de tip insula Pemba, lângă Zanzibar, numită Nozi B. Acolo avea niște bungalouri de clasă mondială, fostul primar al Constanței, și sigur că și de la asta i s-a tras. Ar fi fost adus cu arcanul din Madagascar. Țineți minte și ambasadorul malgaș în Grecia sau nu știu pe unde, că nu era la noi. Ne spunea la un moment dat că problema poporului său este să aibă mai mult orez la dispoziție și nu mazăre. Ei nu mănâncă mazăre, ei mănâncă orez. Și orezul să reprezinte pentru ei o prioritate absolută, nu mazărea. Cred că și marele nostru poet, dacă președintele Iohannis va vizita insulele Fiji în următoarea perioadă, de acolo de la cetate, de la dânsul, cred că ne-a reamintit că dacă s-ar fi născut în Fiji, ar fi dedicat, sigur, în primul rând, o poezie în limba locală, în limba fijiană, dar i-ar fi reamintit acestuia și nouă tuturor că întâi să dea mai multă nucă de cocos planetei și abia apoi să înceapă să deschidă gura. Așa cum ne spunea și de la Slobozia cu uleiul la vremurile respective. Doamna Gorghiu, că tot vorbim de justiție și de depărtări, ne asigură că în scurt timp, asta însemnând probabil, după părerea mea, undeva între 25 și 150 de ani, cam ăsta trebuie să fie laps de temps, așa, perioada de timp, fugarii așadar în scurt timp vor plăti din propriul buzunar cheltuiala cu aducerea lor în țară. Deci dacă fugi în Costa Rica, precum doamna Nuții, sau în insulele Fiji, precum viitorii fugari, va fi un pic mai scump decât să te aducă de la Nyíregyháza sau de la Békéscsaba înapoi în țară. La Békéscsaba cred că e 40 de lei cât e ciorba la cantină, pe când dacă te aduce din Viti Levu, principala insulă fijiană,
trebuie să te coste undeva pe la vreo 1200 de parai. Cam așa. Deci atenție totuși că doamna Gorghiu e pusă pe fapte mari. Statul român a cheltuit până acum pentru aducerea acestor măgari înapoi în țară 803 fugari, să nu creadă doamna Gorghiu că vrem să ne batem joc de munca domniei sale, 803 fugari depistați anul trecut, deci numai anul trecut au fost aduși 803 de RBD-i, 11 milioane de lei a cheltuit statul. Adică sunt banii noștri, nu sunt banii doamnei Gorghiu neapărat, să nu credeți că acum nu i-a mai rămas nici de semințe dacă se duce pe stadion. Nu, ăștia sunt banii națiunii, dar se consideră totuși că sunt destul de mulți. Și a trebuit la un moment dat să mai recuperăm din acest prejudiciu de nezdruncinat. Fugarii așadar sunt aduși pe cheltuiala statului român atunci când sunt aduși. Că între ăștia 803, de exemplu, nu se numără grei, marii noștri fugari, între ei nici unchiul nostru, cu țupăr ăsta Oprescu, ăsta cu podul Basarab, titoria Sorin Oprescu. No, a fost adus în țară, dar alții da. Radu Mazăre, de exemplu, a fost predat la un moment dat de autoritățile malgașe României și până la urmă s-a întors cu bine în țară. Ne întoarcem puțin la întrevederile pe care președintele Iohannis le va avea cu premierul Han Duc-so la Seul și în împrejurimi. Nouă nu ne apare aici pe plan. Sunt un pic bulversat așa de acest lapsus al informațiilor. De exemplu, nu mi-apare nicăieri, fetelor, că președintele României va vizita o școală de fete la Seul. Văd aici că din delegația oficială care îl însoțește fac parte, desigur, ministrul apărării, Angel Tâlvăr, ministrul afacerilor externe, doamna Luminița Odobescu, care nu ratează niciodată o astfel de deplasare, ministrul energiei, Sebastian Burduja, și secretarul de stat, atenție, șeful Departamentului pentru Situații de Urgență, Dita Mairaed Arafatu, care s-a dus și el în această zonă a planetei. Președintele Iohannis ar trebui să viziteze, dacă totul funcționează ok, și zona demilitarizată, atenție, din preajma frontierei cu Coreea de Nord, celebra zonă demilitarizată dintre cele două Corei. I se mai spune aici că site-ul specializat în știri din domeniul aviației Boarding Pass a anunțat încă de duminică faptul că avionul privat de tip Gulfstream G550 operat de o companie din Luxemburg, Global Jet Luxembourg, cu care șeful statului merge în Coreea de Sud, a decolat de la Sibiu, zborul până la Seul urmând să dureze 12 ore. Acest jet privat merge cât ai tu chef. Teoretic, dacă știi să îl îndopi bine cu carburant, te poate duce și pe lună. Da? Deși este un avion micuț, este însă făcut pentru turnee lungi, Emiratele Arabe Unite, alaltăieri, Qatarul, toate astea, turneul african din Kenya, Tanzania, Capul Verde și Senegal în noiembrie 2023, tot cu aceste jeturi private, închiriate de la această companie luxemburgheză, considerate cele mai scumpe din Europa. O să găsească administrația prezidențială la o adică peste vreo 25-30 de ani, când vor fi judecați pentru subminarea economiei naționale, probabil că vor găsi niște exemple de jeturi mai scumpe cu care se deplasau unii și alții. Dar în orice caz, pentru ceea ce știm noi în momentul de față, sunt cele mai scumpe, efectiv. Claus Iohannis, care nu este capabil să discute la nivelul clasei a 8-a, atenție, pe niciun subiect într-o actualitate. Este un om cu care, dacă te întâlnești, discuția nu depășește inteligența unui copil de clasa 8-a. De altfel, noi vedem, aceste lucruri ne-au povestit destui martori și avem foarte multe argumente în sensul ăsta. Unul dintre ele ar fi, de exemplu, prezentarea campaniei asta de candidatură virtuală, ipotetică, spuneți cum vreți, a președintelui României în serviciu NATO. Da? La funcția cea mai înaltă
dacă este posibil, dacă nu, una mai puțin importantă, probabil ca la evaluarea națională. Președintele Iohannis va trece 60 de ramuri și de bifurcații în cadrul NATO. Acolo poate să ajungă, de exemplu, pe la poziția 57, să fie ales să dea de mâncare la porumbei NATO. Să devină un columbofil dintre ăsta de mâna a patra, a cincea la NATO. E posibil, dar să fie la NATO, oricum, toate aceste 60 de variante. E bine, dacă mai țineți minte că la un moment dat și citam în direct în emisiune câteva dintre preocupările acestui curriculum vitae, e bine, acolo apăreau la câteva capitole esențiale, punctele 1, 2 și 3, de exemplu, fraze de nivelul clasei a patra și a cincea. Pe lângă faptul că erau totalmente goale de conținut, modul în care erau editate era stupefiant. Deci cu așa ceva, la o școală de o exigență medie, nu poți promova. Deci, încă o dată, atenție, este revoltător, dacă n-ar fi în același timp și tragic și abracadabrant, da? Cum se poate totuși face politică în ziua de astăzi? Atenție, nu este președintele Iohannis cel mai cretin politician de pe planetă. În politica lumii de astăzi se practică superficialitatea, ușurința ființei, cum ar fi zis Milan Kundera, lejeritatea ei intelectuală. Ei nu-și dau seama că există totuși o brumă de cetățeni pe această planetă net superior ca inteligență lor și care înțeleg ceva dintr-un text sau știu să redacteze un text sau știu să citească o pagină. Astea sunt făcute pentru prostime. Dacă, de exemplu, președintele Iohannis s-ar adresa interlopilor din sectorul 5, aici ca să interferăm un pic și cu discuția asta binevenită, dar ușor tardivă dintre Nicușor Dan și Popescu Piedone, despre interlopi și despre activitatea acestora legată de infrastructura de calitate a alegerilor pentru primărie, îl votează sau nu interlopii pe Piedone, este sau nu Piedone însuși un interlop, je suis interlop, da, o să apară probabil pe avatarul politicienilor de joasă speță, cum ar fi spus omul nostru de la Cluj, ca să nu-i mai cităm numele, bine că știe să scrie interlop Piedone. Da, ca să mă întorc la Claus Iohannis, el se adresează în general cu aceste luări de poziție, fie că sunt orale, fie că sunt înscris, unui public de acest nivel. Este totuși îngrijorător, încă o dată o spun, nu neapărat pentru generația actuală, care abia mai știe să se iscălească, dar pentru istorie. Da? El va fi înregistrat de istorie drept cel mai slab președinte pe care l-a avut România, în sensul de cel mai incompetent. Da? El nu face față unui discurs elementar. Nu este un individ care să poată să ducă o conversație, de altfel se și vede. Nu este în stare să dea un interviu, nu este în stare să discute pe nicio temă cu nimeni și nimeni nu l-a auzit niciodată de când este președintele României în cele 2 mandate, purtând o conversație inteligentă cu cineva. Da? Este senzațional. E adevărat că mandatele se termină, sigur, pe noi ne doare în cot pentru că nu ne afectează farfuria și nici zilele din săptămâna următoare, dar totuși rolul nostru de jurnaliști onești este să consemnăm istoria. Aceasta însă îl va reține pe Claus Iohannis de un fel de Nicolae Ceaușescu mai bine îmbrăcat, un pic mai înăltuț, așa, un pic mai stilat. Da? Și engleza asta și germana pe care le mai îmbrobodește cumva. Dar în rest, un om fără niciun fel de conținut, da? A reușit să conducă România timp de 2 mandate. Nu se poate mai mult, că asta este Constituția și nici nu are nevoie președintele Iohannis, care de-abia așteaptă să scape chiar și de aceste constrângeri din când în când pe care funcția îi le mai imprimă. Așa, deplasările astea sunt legere, că ați văzut cum arată interiorul unui jet. Mai ai câte un coș cu fructe, mai este câte o vază cu flori, o masă unde să te întinzi, unde să vorbești nimicuri, da? Cu niște apropiați până când te obosesc și astea și te duci să te întinzi un pic. Da? O viață de asta lejeră, acolo planul este deja rezolvat, deschizi gura de 2-3 ori și nu se întâmplă nimic. Toate aceste relații n-au nicio valoare, exact cum nici vizita lui Marcel Ciolacu în Emiratele Arabe Unite și Qatar nu va duce la absolut nimic.
Era cele 15 miliarde de dolari investiții ale țărilor Golfului în România. Sigur că sunt o supremă lozincă. Niciodată aceste țări nu vor veni să facă nimic la noi, pentru că știu foarte bine cu cine au de-a face și România nu este o țară dezvoltată. Nu au de ce să pătrundă într-un asemenea cadru. În același timp, ei discută cu marile puteri occidentale care curtează această regiune, Emiratele, Qatarul, Cuveitul, Bahrainul, parțial Omanul, desigur Arabia Saudită, cam tot ce există în zona Golfului, mai puțin sinistru Yemen, da? Toate aceste țări sunt curtate pentru că au un potențial, știu să investească, sunt niște țări care fac investiții pe termen lung, dar nu aruncă banii de pomană. Ei nu vin să investească la Ciolacu și la Ciucă sau la Rareș Bogdan. Pentru că, în primul rând, simt omul, da, din discuții, îmi dau seama că discută cu niște neaveniți și nu sunt un sac fără fund, adică nu te duci tu să-i păcălești pe aia. Astfel de legende și de povești nemuritoare pot fi vândute pe la ei prin partid, dar nu către noi. Niciodată nu o să vină astfel de investiții în România fără un retur pentru ei. Ei nu vin să îți facă ție ceva aici, o infrastructură, nu știu ce tip, și tu să le dai peste bot. Deci cu siguranță că așa ceva nu se poate întâmpla, la fel și cu Coreea de Sud. Vă reamintesc că din 1991, România, chiar mai devreme, relațiile diplomatice au fost restabilite la câteva săptămâni de la Revoluția din decembrie 89. Noi atunci ne-am delimitat definitiv de Coreea de Nord, am reluat relațiile cu Coreea de Sud și nu s-a întâmplat aproape nimic în toată această perioadă, deși eram foarte tentați atunci să invităm pe sud-coreeni, să ne legăm cumva destinul de-a lor, să începem o lume nouă, din Coreea de Sud să ne ducem în Japonia, în Macao, în Taiwan, în Hong Kong, să avem și noi o aventură dintre asta tehnologică înainte de vreme în îndepărtatul Orient. Praful și pulberea s-a ales pentru că ai noștri erau numai după căpătuială. Ori pe ăia nu-i păcălește așa. Da? Am fi putut atunci să stabilim niște relații, că nu eram nici cu satârul Uniunii Europene deasupra capului. Astăzi, dacă te duci și pierzi un pic mai mult vremea pe acolo, ți se atrage atenția că partenerii tăi europeni sunt informați de această vizită. Atunci nu era nicio problemă, că România era a nimănui. Și finalmente a tuturor. Eram o țară curtată la rândul nostru, da? Pentru că se deschidea o nouă eră, o țară cu perspective. Ceaușescu lăsase în urmă și niște idei, niște drumuri în această țară, da? Pe care se puteau afunda aceste națiuni din îndepărtatul Orient. Dar finalmente cu cine să discuți, bă? Cu Ion Iliescu, da? Care era reticent și pentru a intra în NATO. Bineînțeles, ei trăiau în perspectivele lor mărunte și așa s-a dezvoltat finalmente toată istoria României din 90 încoace, pe perspective mărunte, da? Și pe cumetrii. Da? Ulterior au apărut fondurile europene, fonduri nerambursabile, tot felul de credite dintre astea avantajoase pentru cei cu idei, pentru cei cu ținută, pentru cei cu dinamism. Și noi n-am reușit, nu suntem singuri. Bulgarii, grecii au făcut aceleași prostii ca și noi, pentru că și acolo tot corupția era pe primul plan. Grecii au reușit să-și mai facă niște autostrăzi, dar ei n-au fost socialiști niciodată. Colegele noastre de la Digi24 nu erau născute pe vremea în care Grecia era o țară capitalistă și nu se ducea nimeni în turism acolo, pentru că nu puteai să ajungi în capitalism. Ei n-au fost la nivelul nostru. De asta poate că unii români sunt șocați de infrastructura elenă. Ea este una minoră în comparație cu altora, dar totuși mult mai dezvoltată, pentru că ei n-au avut un Todor Jivcu, un János Kadar sau un Nicolae Ceaușescu. Totuși să nu uităm. Erau guverne socialiste la Atena, dar nu era un socialism de ăsta ca la noi, îndreptat spre comunism și spre societatea multilateral dezvoltată. Apropo de Rareș Bogdan, am înțeles că, conform unei știri de la confrații noștri de la Bizide, ulangiu dintre europarlamentari, alături de PSD-istul Manda, da? Și de un grec aflat în pușcărie din 2021, deci ăla e ușor scutit.
Apropo de gargara personajului Bogdan, când îl mai vedeți pe la televizor, să scuipați televizorul, după aia să-l închideți, apoi să ștergeți cu un șervețel și să reaprindeți televizorul din nou, că o să vedeți că se duce automat pe alt program. Deci este cel mai mare chiulangiu în Parlamentul European. El care vine cu cocardă tricoloră, da, ne-a explicat și omul nostru de la Cluj, da, este un fel de piedone al Clujului, cum am convenit noi la emisiunea noastră faimoasă de joi, unde, vă reamintesc, Constantin Rudnițchi a fost ultimul moderator, așa, Rareș Bogdan, bă, un pic te duci și scormonești în cariera dânsului și ajungi exact ca și în cazul domnului Cârstoiu. Da, ăsta este Rareș Bogdan, el ne dădea nouă lecții despre țară, despre patriotism, despre economie, despre Nicolae Ciucă, despre toate aturile astea ale lui ieșeau din aceeași mânecă. În realitate nu participa la vot acolo. O să ne găsească, sigur, milioane de scuze, dar astea sunt statisticile oficiale. El și cu un PSD și cu un grec. Ăștia își băteau joc. Am sigur că de aici și până nu era prost Rareș Bogdan. El e român, e descurcăreț. Să duce îmbrăcat, vorba lui Sabin German. Nu poți să aprinzi o brichetă lângă el, că ia foc toată sala aia din cauza parfumului pe care îl are pe el. Sigur, el se duce acolo cu alte treburi. De asta vă spuneam că deși noi continuăm în țară și noi proști ca jurnaliști, continuăm să dăm apă la moară acestei lozinci, cum că europarlamentarele sunt cele mai importante alegeri. Vezi, Doamne, acolo ne reprezintă, da, dar nu ne reprezintă pe noi. Pentru că nu noi facem listele. Acolo partidele își trec cei mai mari scroci pe pozițiile care sunt avantajate. Tu te duci la vot să-i votezi pe scrocii partidelor, nu să votezi pentru țară. Că aici e diferența pe care presa nu o explică, pentru că are relații. Și dacă n-ai relații, după aia nu te mai deplasezi cu președintele Iohannis la Cucurigu. Ce o să ne spună sinistru de Nourescu? Că Fiji e aproape de Honolulu, când o să se ducă cu microfonul și o să bată un pic vântul pe acolo peste cocotieri. Și o să ne spună că suntem la capătul lumii. Dar suntem aici pentru telespectatorii din România, pentru țară. Da? Flutură tricolorul românesc pe Viti Levu. E, nu asta e problema acolo. Să te duci dacă ai relații, dacă ai pile, dacă ai spus odată adevărul, nu te mai duci. Adevărul la aceste europarlamentare ăsta este. Ei își pun toți șnapanii în ordinea, da, meritelor respective și tu te duci și îi votezi ca bou. Nu este o alegere a ta. Ei nu reprezintă țara. De asta când ajung acolo, se duc la duty free, se duc la huître, se duc la mul, se duc la bière sans écume, că acum e la moda asta după azote englezii nu beau berea cu spumă. Are și Bruxelles-ul, cele mai multe berării din lume, cele mai multe halbe pe cap de locuitori, sunt destule și au. Te duci în sinistru Bruxelles, arată oribil. Astăzi, dar nu e nimic. Poți să te duci la Amsterdam, poți să te duci la Haga, poți să te duci la Liege, poți să te duci la Bruges, poți să te duci în Luxemburg, poți să te duci în Danemarca, în Norvegia, că acolo toate sunt aproape. În insulele Feroe, dacă n-ai chef să stai la Bruxelles, că nu știe nimeni unde ești. Deci asta este o teorie care nu se potrivește cu realitatea. Sunt importante alegerile europarlamentare. Sigur că în realitate sunt mai importante decât alegerile locale. Asta doar că noi nu suntem reprezentați de cine trebuie. Iar cei care se duc acolo sunt ultimii oameni care ar putea să reprezinte România cu demnitate. Ăia sunt cei care, încă o dată, aveau cele mai bune relații în partidele în care activau. De aici și până la a măsura competența este un drum imens. Da? Este un fel de înconjur planetei într-un mandat. Da? Să nu confundăm totuși, atenție, aceste teorii și să dăm într-o lozincă de doi bani. Le mulțumim celor de la Editura Politică post-mortem pentru editarea calendarului 1986. Din păcate nici noi și nici ei nu mai putem da timpul înapoi. Pe mâine seară. Program
program disponibil pe primaplay.ro.